Salutare oameni buni și bine ați venit la un nou White Vlog. Suntem aici cu Dani și cu Raul și facem coborâri nebune. Ia uitați la Dani ce vine. Uite așa m-am oprit. Bă, cât să-l părei. Hai la următoarea pantă că mai sunt vreo 3 pânți. Da, da, hai. Dă-mă o cetate. Hai. Dar n-a încheiat, bă, hai pe pânți. Mai încolo, bă, că dă-o dracu de lume. Om Bă, urcăm pe aici? Urcă pe acolo, te bărbat. Am și patinează. Aproape, dacă avea Oh! Stai! Tap, tap, tap! Hai după mine. Hai să coborâm pe alta și tării, știi? Aha. Dar nu mi-e suiliurile, trebuie să mai încerc. Hai o tării. Cum să nu? Un intru ceva, nu faci tu. Ba da! No, dă-i amu! Dă-i să mânșe! Aoleu! Mamă, și aici au! No, e aici că mi-e susi! Mi-e susi jale! Du-se în dealul de la urcă. Cum să nu? Hai de pula mea. Hai, dă-i la van. Stați. Dă-i. Bă, care mereu primul? Eu. Vasi. Păi vreau eu să prind pe unul în fața mea. Ah, e mea. Ce-ți făcut? Păcat că n-am frână pe față. Dar ce ai făcut cu ea? Am ulei pe disc. Și vrei să zici că tu dacă apeși mere? Am ulei pe disc, dar nu prinde, este un fel de ambereaj. No, hai. Uite ce față avem noi doi deja. Ne-au rupt. No, oameni buni, revenim că trebuie să urcăm tăcitatea, nu. No, mă. Ula lui. Hai să merem, mă, că avem treabă, ce de... Nu la dealul ăla. O, p***la! Du-te pula lui Stalin. Bă, ăla stai cu sticul ăsta pe... E mare pulă. Pe vloguri. Deci nu căldează, n-am uitat spune. Am mușit mușcare, spera să prind eu de prezentate. Hai să intrăm. Da, da. Bun, hai să vedem. Get into the biserică. Nu mai tă sugeți. Hai. Wow. Wow. Ce este această biserică? Este o biserică? Oh, oh my god. Fain aici. Hai aici, mai venim. Hai că mai venim. Hai că mai venim dacă e... Hai. Dic să merem afară. Vă piși pe mine de frică. Eu mă fac căcat, vă pup. Mereu! Te pupă, frate! Să moară Gixi! Doamne ajută! Ia, săritura Gixi! Uai, și-am sărit! Cu GoPro în cameră. Uai, e pula mea! Am prins-o! Băi, mi-o trimis. Băi, n-ai
n-ai văzut cum am dus? Oprește-te, gheții! Ne-am avut frână și direct era asta cu capul în aia, numai Dumnezeu ce. Fă-mi poză. Adică lasă. Stai. Fă. Eu și am crezut că ce tate gheații. Și vă ce pula mea au făcut. El s-o pria avea acolo că s-o pare tărâdea de mine prostul, nu mă zice. Hai sus. Nici era biat, nu făcea așa ceva. Hai, încerca. Șapca coios. Încerca să fac. Hai coi! Încerca să cădesc ca mică, vă zic eu că nu reușit. Am încercat eu deja, frate. Hai că-mi pus lanțul. Ai... Bă! Oh my god. Stai așa, lăsăm pe meargă că vreau să fac o săritură aici. Ia! Ia și sus! Haide, pula mea, puta, bă! Hey! Dai coi să vedem. Hai să vedem. Săracul 520 ce-o pățit. Vai, pula. De ce sună așa? Ce dracului Am uitat. Bă, coi. Ce? Da, rota asta nu trebuia să stea un pic mai dreaptă. Bă, nu știu. Dar nu-i bine pusă. Bă, nu auzi cum îmi sună Bă, frâna. asta a fost dată jos? Nu. Tu ce pula mea? Că bine, nu să știi! Ioi, curva, blia! Bine, nu să știi. Hai, dă-o jos să o pune drept atunci. Întoarce bicicleta cu curva în sus, da, cu curul în Bă, sus. Bă, dar filmește? Filmește, Dar de întoarce. pizda mă, si, bă, îmi sună așa. Nu știu coi. Poate că ți-o lua foc. Poate mă curentezi iară că și zboară bicicleta asta. Bă, bă, s-a prost mâna. Bă, de așa spusă invers, Ce-ai? busaxul invers, că trebuie să fie ăsta în partea altă. Jură-te că invers. Dar nu trebuie să fie către disc. Eu și cu axul invers am fost. Eu nu. Asta a fost dată jos, că eu nu ți-am dat-o așa. Sticla de apă mi-am cerzut-o. Eu am mea acolo. Hai că mi-am cerzut. Încă de alea trânce n-am mai dat să dai dracu. Dar mi-o trămez, că pui și eu pe TikTok. Să încercăm. Coaie. Deci numai partea aia mi-o trămez. Cum să nu-ți trimit eu, tătă-ți trimit. Lolili, lolila. Bă, dar pune-o și dreaptă dacă vrei că pui. Bă, da, Să vedem ce dracu sună la frână așa. Oare cum s-a căzut discul de aia foc? Dar ce se curentează? eu vrei să știu. Mă curentezi eu pe pulă cu satelitul, ia mâini. Dar nu pot să învârt futuți. Nu, mă, că tot timp. Vrea să dai de disc așa. Când o să-i tată în sus, că tot s-o ars prostul la geaj, ce? Dar să te fut în gură, e prost. Suge mi-ai pula. N-ai discut. Amele. Dar ce-ai cu bicicleta mea, bă? No, ia că era bine pus, că invers nu se poate pune, că un prost a pus schimbătorul strâmb, adică eu. Că înainte să ți-o dau ție, gen, asta a mea au fost, ai, șemere. Și cât i-am făcut? Le povestaște pe vlog până pe stat mega. Și ajunge ești ca în cringe. Bă, dar ție ți strâmb lanțul, tu vezi? Da, bă. Cum dracu ți-a ajuns așa? Bă, dar nu înțeleg, mă, la oricine mă uit la orice ATV-uri, biciclete, eu tă găsesc ceva străca, mă. Nu, aici, lanțul strâmb. Hai, vezi. Bă, l-am țumpit, da, mă. Tu ce mă pula mea? Eu mi-ai pus ca... Bă, poți să nu zici că eu cu ăsta am venit atât. Bă, Raule, dă-mi coace un pic apa ta. Bă, l-am venit Cu ce, mă? cu ăsta, bă, cum îi zice, bă. Cu piciorul. Dă-mi coace. Dă-mi coace un pic. Ăla mi cu piciorul. Cum să deschide asta? Deschide-o. Pula. Deschide-o. Vrei să bei? Nu, deschide-o să pun pe disc să văd dacă scoate fum. Nu, pune pe disc. Fă tot asta care te distrug. De ce? Du-te de aici. Dă să pun pe față. Dă să pun pe față la culei să se mai Da, curățe. pune pe a tale. Ce-mi pula mea? Nu, dă că pun pe a meu. Dă. Nu, mă. Pune pe de dracu. Ce pizdă. Uite, ceva tă nu e în regulă, că auzi cum face frâna. Am unul face. Dacă nu, fă bine. S-a deconectat boxa de la telefon. Hai Lili, hai Lili. Bună.
Am să pun. Te-am ales și chiar să mai culeg, tot pe tine te aleg. Tu ești floarea ce culeg, cu grijă te-am ales și chiar să mai culeg, tot pe tine te aleg. Bună ziua! Vezi? Dai spatele meu că nu știu când. Ia unii. Nu știi când căd în cap și îl facem viu. Stai că se duce, mă! Bună ziua! Eu vreau numai floarea mea. Ia și-mi banii, hop! Hai tu în față. Eu? Care vreți? Care vreți? Nu vreau eu primul. Bă, ăsta să stai ultimul, că dacă pățând ceva... Da, hai. Da, am ajuns la podul. La podul lui... Podul iubirii. Podul aici, bă. Podul morții. Am ușnii trecem. Mamă, de când am fost? Bă, n-am fost aici de vreun mult timp. Hai, pula! Ce, mă? Ok. Ok. Ăla e primul. Ăla e. Cu satelitul încă. Da? Nu. Îl văd. Nu am călcat pe el. Am călcat eu. Hai, bă. Ăsta se rupe cu noi. Dar mie mi se nu zboară telefoanele o țără. Și portofelul și banii și... Circulăm, circulăm, coi! Vasile, coboară pe aici, bă. O cusărit la jumate, prost. Circulați, vă rog. Am aici ambeli pula. Așa, ce pula lui Hector am venit. Ia, Eu tot să mâncăm și ceva de pe bicicletă. ia. Ia, cu dracu. Hai că mea, țin eu. Uai, dar ce șanțuri sunt aici. Uai, ce... Bă, pus în gură. Pe tine. Și eu pe tine. Ți-am zis că-ți fur nevasta. Noi avem full. Și cu ce pula lui Hector ne ajută? Nu sunt țâr. Nu. Eu nu sunt. Păi eu pe față trebuie să bag ulei. Uai, de pula mea, ce de șanțuri se există. Șanțurile! Șanțuri, atenție la cuie! Ia și un Willy.
Oameni buni, a fost eroare de sistem. Ia uite Tesla, mă, înșemă pula. Am prins Tesla pe vlog. Eu merg grea cu Tesla-ul. Da, bă, mai fain era de primeam un... După cu plimbarea șpiții. Cum să nu? Ia, pe contrașanț. E bine știi mai ales. Ia, știu din pulă. E bine că și-o pușca. Ia, fac Willy. Dă mie să fac un pop de Willy cu asta, ți rog. Bun, fraților, Dani la aparat. Hai să încercăm, vai, mamă, și cu a fost, oi, pula mea. Jaf. La 35 de date. Merge. Frumos, frumos. Ghidonul e strâmb. Bă, e drept ăsta. E drept ăsta, mă. Ce? GoPro. E ok. Bine. Bă, dacă n-am ce m-am făcut cu asta, Bine. Țapă fraiere, mă duc în centru. Bum, bum. Ce? care putea curve pe centură cu aparatul înfipt în pulă. What? Bun, îi dăm aparatul la Vasile. E nu s-a chiar mare edit. Mamă, și face Raul Coiu. Bine? 29 de milioane. Vorbim noi cât trece după videoclip. Un Santa Cruz să-ți dai. Ce? Un Santa Cruz. Să aude Dumnezeu gura. Să nu cumva să-mi pușce drac. Nu-ți pușcă! Țănce bine, că vin la tine! Bă, de unde vin mie vorbele astea, bă? Bă, ceva joacă, dă-o în pula mea. Oare s-a desfăcut cadrul? Se poate. Din cadru, bă, dă-o dracu. Păi... Trebuie să strâng cadrul. Uai, cum faci asta? Dar fac intențional. Vine motorul. Hai, Vlăduțe! Hai, Vlăduțe, mănâncă puțe. Hai să mergem în centru, că am obosit. În centru! I s-a rupt lanțul. Wow! Am trecut pe banda aia. Hai, mă fut în ea, fă Willy când îți... Bă! Da! Bă, da, pula mea!